postat ieri un video foarte controversat și mă bucur din suflet că este așa. V-am îmbrățișat virtual pe toți cei care mi-ați sărit în cap la partea întâi a acestui video. În videoul de ieri am discutat despre părțile pozitive ale vieții în Anglia. Am povestit din experiența mea personală și am dat cezarului ce era al cezarului. În videoul de astăzi voi vorbi despre motivele pentru care am decis să mă întorc în țară și pentru care cred că nu voi putea fi niciodată cu adevărat fericită în Anglia sau pe orice alt pământ străin. Întotdeauna am fost întrebată de ce? De ce vreau să mă întorc în țară? La ce? Nu poți face nimic în România, îmi spuneau. Și n-aveți idee cât de tare mă durea să aud cuvintele astea. Cred cu tărie că și în România poți face lucruri mari dacă ai pasiune, dedicare și iubire, dar trebuie să ai și atitudinea potrivită. Și anume să nu accepti eșecul, sub nicio formă. Vă spuneam că am apreciat seriozitatea englezilor. Foarte, foarte serioși și parcă prea rigizi pentru sângele meu latin. Și încet, încet am început să văd Anglia mai îndeaproape. Am început să-i văd defectele, precum vede un copil crăpăturile din statuia pe care o credea perfectă. Și am început să apreciez România în care crescusem. A început să-mi lipsească mâncarea gustoasă de acasă, dar mai presus de orice, a început să-mi lipsească profunzimea relațiilor dintre oameni. Acolo totul era superficial și fake. Ei nu cunosc termenul de prietenie așa cum îl cunoaștem noi. Ei nu știu să se distreze așa cum o facem noi. Ei prin distracție înțeleg alcool și atât. Și da, am zis că au un accent bestial, dar accentul nu compensează nici pe departe lipsa lor de moralitate, IQ-ul nu prea ridicat și snobismul mascat sub zâmbete false. Și da, acum îmi permit să generalizez, dar o fac cu mult mai mult bun simț decât a făcut-o un coleg de-al meu englez, care m-a întrebat odată: dar tu de ce nu ai dinții din aur și de ce ai pielea așa de deschisă la culoare? Da. A început să-mi lipsească să aud limba română pe stradă, limba noastră care sună atât de bine și melodios. Au început să-mi lipsească mamele de acasă, mamele pline de înțelepciune, de la noi din România. Pentru că am observat că în Marea Britanie, femeile, cu cât înaintează în vârstă, devin mai seci și mai reci și mai snoabe. Din nou, generalizez. Vă mai spuneam, în prima parte a videoului, că englezii nu se holbează și nu critică pentru că sunt diplomați, dar și pentru că sunt indiferenți. Sunt indiferenți până în punctul în care dacă se întâmplă să ți se facă rău și să cazi lângă ei, ei nu mișcă un deget. Poți să cazi din picioare pe stradă și nu te ajută nimeni. E strigător la cer. Și vă mai spuneam că la ei iarba este mai verde. Asta pentru că plouă aproape în fiecare zi. Eu personal, după primii 3 ani de stat în Marea Britanie, m-am îmbolnăvit de depresie. Am fost diagnosticată de NHS, spitalul lor, cu Seasonal Affective Disorder. Mai exact, creierul meu suferea deoarece nu primeam suficientă lumină naturală. Majoritatea zilelor erau gri și reci. Mi s-a recomandat tratamentul cu niște lămpi care emiteau lumină solară falsă. Fake sunlight sau ceva de genul ăsta. Mi-am băgat picioarele și am preferat să mă întorc la iarba noastră mai puțin verde, decolorată de soarele nostru real. M-am gândit că viața mea este prea scurtă ca să aleg să mi-o petrec într-un loc cu soare fals și oameni falși. Nu știu, eu una mă simt prea româncă, prea înrădăcinată în pământul ăsta românesc ca să pot să accept să fiu plantată în curți de boieri britanici. Vă spun sincer, experiența asta a mea în Anglia m-a făcut să-mi dau seama că noi, oamenii, vom admira mereu ceea ce vedem de la distanță. Așa că ceea ce fac eu din când în când pentru a iubi mai mult România este să plec. Uneori îmi iau o vacanță, o lună, 2 și plec departe de România. Apoi îmi dau seama cât de mult aparțin acestui loc.